Aurora boreală. De ce noaptea ai ales să-ți arăți farmecul sfânt și tot nopții îi dansezi, de faci cerul tremurând? De ce nimeni nu-i ca tine, cu privirea-ți dulce arzând, iar din trupul tău mlădiu curcubee ies pe rând? De ce tu ești o magie doar pe bolta înstelată, însă pe pământ rămâi o enigmă colorată? Tot ce știu e că lumina-ți mult prea dulce și zglobie îmi pătrunde până în suflet și rămâi minunea mie.